vom pescui pe standul numărul 2. Voi prepara nada râme și viermuș de apă rece de la MG Carp în combinație cu căpșună tot de la MG Carp. Voi folosi o jumătate de măsură, adică o măsură de râme și viermuș. Așa. Și o jumătate de măsură de căpșună din la MG Carp. Căpșuna de la MG Carp este o nadă pe bază cerealieră. Așa. Iar nada o voi aditiva cu secret lichid tot de la MG Carp. Aici voi pune un pic de apă. Așa. Iar acum voi amesteca foarte, foarte bine. Îmi facem două umectări, ca de obicei. Lăsăm nada la umectat, iar eu mă voi pregăti să-mi ansamblez bețe. Runda a doua de umectare, după ce am lăsat nada să stea circa 20 minute. Băgăm puțină apă. Mai mari. Mă zângase. Foarte, foarte frumos. Și cam așa arată. Astăzi să pescuim. N-am făcut pad de nadă, n-am făcut nimic. Mergem doar pe la intercepție. Și am ales să pescuiesc undeva la 3 sferturi bălții, undeva la în jur 60 de metri aproximativ. Să vedem
La cârlig voi folosi noile waftersuri de la MG Carp. Uite așa că vă arăt imediat și cum arată. Uitați așa arată. Sunt waftersuri 50-50. Ăsta este mix. Aici sunt mai multe arome. Le găsiți pe site pe toate. Și este și aceasta care îi cu toate aromele. La mine mai am scoat și căpșuna și Attract. Deci astea sunt waftersuri 50 mix, 50% mix de pop-up și 50% mix de fishmeal. Așa că să vedem ce va mai fi.
ce frumos o frumoasă. Mamă, ce bucată frumoasă. Mamă, ce grab frumos. S-a meritat toată așteptarea. Ololo. Ce bucată frumoasă. Uitați aici ce bucată frumoasă. O să opresc filmarea și să fac poză când ajung cu lumea. Vedeți? La saltea. Prind unul de ăsta, ești patron. Ia uita-l, dragi, vede. S-a activat pe ești. M-am zis. Am făcut norma pe astăzi. Chiar nu mă gândeam că voi prinde doi crape atât de frumos. Să sperăm că l-aducem și pe ăsta la mal. Uai, dar ce frumos e pe ăsta. Uai, da, ia. Uai, dar ce frumos e pe ăsta. Ui, dar ce frumos a făcut. Ui, dar ce frumos a făcut. O, dar ce frumos a plecat. Ce frumos a plecat. Ce frumos a plecat. Thank you.
băiatule, al doilea de când am vorbit cu tine. Da. Cu ăsta lansezi? Da. La 4. Unde ești în plic? Pic mai mult de 3 sfert. Oh, dar se dula frumos. Ai pus 3,90, da? Da, da. Vârful de cât e? Ăla cel mai greu, cel mai tare. Metodul? De 40. Oh, dar ce frumos e și ăsta. Unde-s trapii de pe Cornești? Ia-i toate aici. Asta e mai mare ca cam asta a fost partida pe ziua de astăzi. Vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați la canal. Vă pup. O seară frumoasă în continuare. Pa, pa.